Bună seara la toată lumea! Da, astăzi o să jucăm mapping și un nou punct care îl avem cu... Da, nu știu unde vreau să pun, nu știu, să-i da. Nu știu să-mi trebuie asta. Uitați temerile mele. Uitați, nu joc de mult. Ok, hai să ne dăm. Vedeți, sistemul. Nu știu cum balanțe. Trebuie să găsim iarăși balanțe. Să le facem pe să iată. E, iarăși. Noi trebuie două balanțe. Vedeți, două balanțe. Oricum, nu e de trebuie înțeleg. Stai să văd. Da. Hai să ne zim să creștem. Cu asta. Este că dacă te înțelegi parcă am spus. Nu poate. Suntem din omul de unde plecă acum. Ok. Să vă arăt și prietenii mei. Uitați. Ok. Acesta este calma. Îmi place. Nu să mă place. Mă place. Deci un ținutul bacăra. Acolo să creștem. Cred că nici bine, fiindcă sunt niște monstre și eu mor. Am și energie de experiență pus și foarte bine. Dar vreau să gândesc acum de sunt banii ce mai bine. Ok, acum să chem. Au mai mare level decât mine, mi se pare. Și de level 39, dar... Nu-i dubii. E mor, simplu. Ok, oricum,
O să vă zic de acum, știți ce trebuie să faceți dacă v-a plăcut, nu? Oricum o să vă zic la sfârșit. Să ce să faceți dacă v-a plăcut, deci. Dacă de ca... Meha. Uitați, trece. Ok, să mă duc pe Mehon acum. Mehone. Ok, îl caut pe Mehon. Ok. Nu știu unde e. Ok, n-au spus unde s-a dus. Uite-le. Nu știu ce formare are. Nu am gândit că nu am gândit că mor și Mehon cu formare de bun formare de ore. Și știi ce, pentru că poate să pice foarte mult interiorul de praf. Poate să pice lixirie, poate să pice multe, da? Nu știu. Oricum, cine vrea să participeze în cont de level 96 full beta, nu așa, ok. Ok, acum spun. Cine vrea să participe, zic ce e acolo, știți dumneavoastră, da? Îmi zice, eu vă zic cine e câștigător, cine nu știu că fie câștigătorul o să-mi dea un cod de medin. Dar nu știu cum să zic codele bune. Întrebăm pe să zicem. Inson Boy. Inson Boy, întreb. Nu știu. Ok. Să ce ar mai avea în general. De mai draft. Stai puțin, mi-a intrat un băiat pe Skype. Să sunăm că totuși poate intră și el pe mine. Ok, uitați. Între timp, noi să mișcăm. Să vă las și Skype-ul în descriere. Ce da. Ok, asta nu. Ia, să vin și la negustul ambulant. Negustul ambulant. Luăm din noi. Luăm de... Nu trebuie ca asta. Ok. Da. Cam, da. Cam. Asta a fost tot pentru asta. Nu uitați să vă abonați, să lăsați like. Deci, pa. Stați puțin că nu pot să